Salutare și bine v-am regăsit la un nou proiect Sound Identity. Avem la bază un Ford Focus MK3 2011 cu varianta de ecran micuț. Avem la bază ca sistem, da, un sistem de navigație care iată are și GPS-ul tăiat, ceea ce înseamnă că au probleme cu partea de navigație, care o putem chiar și rezolva chiar noi. După ce trecem de faza de diverse reparații, să vă și prezentăm ce vom face. Deci, având în vedere că avem un aparat destul de vechiuț pentru anul curent 2020, da? Iată să vă arăt varianta top a anului 2020, cel mai power aparat, așa, scos de Lenovo, un Android 10.1, 4 GB de RAM, 64 SSD, da? Și plus că are o rezoluție demențială, plus că putem face split screen, plus că avem niște icoane foarte frumoase, da? Și niște culori ca și spate, puțin diferite față de multe alte modele, ok? Avem ecranul de 10 inch, multitouch, așa, tot ceea ce înseamnă Waze, YouTube, Netflix, Digi Online, Spotify, tot. Avem permisiune de card SIM, putem introduce un SIM în sistem și putem avea super elegant partea de internet, fără să-i mai oferim hotspot. Iată cum dispar toate butoanele acestea și devine doar două butoane active aici, închis, deschis, plus partea de avarii, nimic altceva. Și ce să vă mai zic, hai să trecem la treabă, să executăm afară aparatul existent, să-l introducem pe cel nou și să vă prezint un pic de ce tot zic eu că e top of the top al anului 2020. Menținând acest text că top of the top 2020, pentru că vreau și în 2021 să fiți alături de mine și să vedeți întotdeauna cele mai noi aparate care vor apărea. Eu zic că următoarea lui variantă va fi undeva prin martie-aprilie, așa ca și început de sezon de update de sistem, pentru că și le scale niște telefoane, întotdeauna apar mai bune, dar acest aparat este unul care va fi de lungă viață, de lungă durată, fiind din start foarte puternic. Aplicațiile știți bine că întotdeauna se reînnoiesc, se fac și ele forță și necesită mult mai multă procesare, cât și mult mai mulți RAM pentru a fi rulabile, da? Dar acest aparat este armat, deci câțiva ani buni nu vei avea treabă cu el. Ok, hai să demulăm și să vedem esența. Suntem în varianta finalizată, când iată cum arată noul gadget, noul aparat. Cred că am evitat să vă arăt practic partea demulată, dar n-are importanță. Practic vedeați o gaură mare în bord, dar măcar acum iată ce frumos poți să vezi finalul proiectului. Iată ce mic monitor avea, da? Și iată cât de mare monitor a putut primi acum. Deci dacă îl pun acolo, iată că îl apropie un pic, mai că două icoane poate doar să aibă active față de cât de mare este acum și așa, da? Deci asta este varianta, pot să zic, tabletei Lenovo, care este cea mai top of the top al momentului. Am lăsat-o puțin pornită deoarece i-am făcut contul de Gmail. Acum instalez Waze-ul, YouTube-ul, hărțile, tot. După aia o să vă arăt cât de repede exploziv pornește, deci fără niciun da și poate. Iată, contactul este luat jos, da? Dacă eu îi fac simpla mișcare că deschid ușa, el practic se stinge. Îi pun contactul, îl dau jos, da? El în 0 secunde își face practic intrarea, fără niciun da și poate, de-aia am zis că nu vreau neapărat să îi fac stingerea. Așa, repede intru în Play Store, repede mă duc un pic pe cele ce am căutat, să văd dacă între timp se actualizează, se rulează. Da, uite, iată, Waze-ul este gata. Așa, și să caut și YouTube-ul. El mai rulează, după care o să vi le prezint și pe ele. Bun, deci din mare el este, cam așa arată, din toate direcțiile este ceva super wow. Între timp ce el lucrează, vă mai arăt că mai am un Ford Focus MK3 aici, care și el este tot în aceeași situație. Și lui am schimbat un aparat, doar că lui nu în acest moment, ci acum câteva luni. El arată într-un asemenea mod, tot așa aparat a avut ca acesta, dacă observați un pic, da? El este cu ecranul de 8 inch,
Este și asta foarte mare, este puțin mai expresiv. Diferența între cele două este că el are și parte de CD-ul, da? El nu avea parte de CD-ul și de aia are cea comenzile mai active, iar dincolo este o tabletă totuși puțin mai mare și nu are comenzile active. Deci aici puteți să faceți diferență între cele două tipuri de aparate. Nu cred că mai are rost să vi-l prezint și pe acesta, că ăsta este chiar pe canalul nostru de YouTube. Dacă intrați pe Sound Identity, intrați în canal, intrați în playlist-uri, acolo apăsați playlist-uri create și mergeți jos la Forge și îl puteți găsi detaliat, pentru că acest aparat l-am prezentat de la A la Z, tot în această variantă, când a avut așa ecran micuț. Ok, vom reveni la proiectul nostru. Dacă faceți diferența între el și el, ei, repet, tabletă foarte mare, scoasă puțin mai în exterior, da? Niciun buton aici, niciun CD aici, ok? Deci, e exact ceea ce trebuie tehnologia anului 2020 și mai ales la procesare și la RAM și la Android, este mega top. Bun, hai să vedem un pic și să pornim sistemul, da? Hai să vedem că poate, uite, acum a pornit pe baza de logo Ford, măcar veți vedea în cât timp explodează și pornește sistemul. Deja el a pornit ca și funcționalitate, așa, și acum el deja este gata, disponibil. Înainte de toate vă arăt că la orice ușă deschisă, doar apasă, te rog, ambreiajul, așa, el practic prezintă inclusiv și ușa închisă și ușa deschisă, da, lasă-l, te rog, ok, poți să-l lași, așa, închidem ușa, lasă asta aici, orice ușă se va deschide, ea o vă va prezenta. Iată, dreapta față, am crăpat un pic, am deschis-o. Iată, partea de climatronic, pentru că mulți mă întrebați că merge tot, merge tot. Deci și partea de climatronic, dacă îi dau aici temperatură high, iată high, cu high, cu high, da? Iată, îi dau în dreapta mai puțin, 24 sau 22 cu 5, 22 cu 5, da? Și acolo a rămas high, sau cât a rămas, da? 28, ok? De-aia zic că sunt diverse și diverse variante. El practic funcționează și afișează tot. Avaria merge, închis, deschis, merge. Aceste butoane, na, asta n-am înțeles-o, astea sunt doar de decor. Ca să poată să încarce acest mare gol și să nu fie fără nicio funcționalitate. Ok, hai să trecem să vedem de la A la Z ce poate. Aici este partea radio, unde avem practic primele 6 canale. Așa, este foarte receptiv și radio, fără nicio problemă. Deci dau o căutare. Iată, prinde foarte bine. 103.5 cred că urmează, sau 104.1. Da, cred că 105 cu așa. 102.2, 101.6. Da, iată ce frumos, merge tot 99.1, Kiss FM-ul, care merge, are și RDS, da? Deci arată și prezintă tot. Bun, mergem acasă, frumos. Ah, apropo, acesta este meniul inițial de bază, care este unul demențial de frumos, deci are niște culori și are niște aspecte foarte, foarte, foarte frumoase. Bun, unde avem? Iată, din start, avem sistem de navigație Aygo. Trebuie să menționez că avem parbriz. Da, dacă observăm un pic, avem parbriz încălzit. Aici este puțin mai greu cu semnalele video. Harta a și pornit. Aici avem tot ce înseamnă varianta offline. Având în vedere că avem și parbriz încălzit, avem 11 sateliți, deci foarte bine. Așa, de aici putem să-i dăm partea de căutare. Aici îi dăm new route, da? Putem să setăm în ce limbă și în ce variantă vrem noi, atât limbă cât și text, și dăm adresa de jos, niciodată nu o dăm de sus. Și avem România și toate țările disponibile. Bun. Ia să-i dau ca asta de aici. Asta este multitouch-ul ăsta nostru, care nu-l vreau. Bun. Așa. Deci el este sistemul de navigație Aygo. Iată, aici avem Music Play-ul. Da? Aici avem tot ce înseamnă varianta de MP3, track-uri și tot ce vrem să derulăm de pe un stick, da? Iată ce frumos îl zăpăcesc, el merge, nu stă nicio secundă. Asta înseamnă să fii varianta super rapid procesată. Iată, aici avem un egalizator de sunet, ceva super, super wow, da? Totul este să te pricepi un pic, pentru că dacă nu te pricepi, fantastic ce greu e cu el. Nu prea trebuie setat foarte mult. Eu nici nu setez, nici nu zăpăcesc în cel mai mare mod, așa. Bun, iar aici dacă vreau să caut în tot ceea ce este melodii, iată, ia una, așa, da,
Ia să văd unde este. Așa, aici. Și el deja rulează, inclusiv, iată, cu partea de copertă. Pan! Mergem acasă. Aici avem sistemul de telefonie, care odată conectat la telefon, putem foarte elegant să avem partea de acces la agenda de telefoane, primite, ratate, efectuate și cam atât, plus poți să asculti muzică de pe telefonul care ești conectat. Da? Da, mergem aici acasă. Aici partea de radio. Deci în prima fază, toate funcționalitățile acestea sunt astăzi funcționalitate rapide. Dacă vrei te deranjează noaptea, poți să pui în mod destins și nu mai ai treabă și nu mai ai probleme așa ca să te deranjeze la ochi. Ok? Apeși odată, revii și poți să -ți setezi cum vrei tu. Chiar scuze de voce, puțin poate sunt răcit. Aici practic avem tot setup-ul unui Android, tot ceea ce înseamnă network, internet, permisiuni de aplicații, să dai hotspot, să îi faci display-ul cât de gros să fie scrisul, în ce font să fie, da? Aici reglezi data, time, tot setup-ul practic Android-ului. Ok? Deci asta este prima și prima imagine a lui. De aici, dacă vrem să trecem în alte apps-uri, avem aici, iată, pagina 1, 2, 3, unde le vom detalia pe toate. Avem wallpaper, unde putem să punem ce spate dorim noi. Parte de resetare, care putem să resetăm dacă un pic l-am zăpăcit. Parte de egalizator, ați văzut-o, cea cu Hi-Fi System, unde ai toată banda largă de music. Asta nu recomand să puneți mâna, oricât de mare interes aveți spre acest reglaj, pentru că este foarte greu. Așa, auxiliarii. Aici avem două variante, da? În curând veți vedea la noi pe site, dacă căutați inclusiv și acest aparat pe www.soundidentity.ro, unde o să vă arăt imediat în partea stângă pe shop, da? Putem pune o cameră DVR aici, care va putea monitoriza și filma. Semnalul lui video putem să-l introducem, de exemplu, aici în auxiliar. Asta e un lucru. Sau al doilea lucru, putem lega un Xbox, un PlayStation sau un orice alt gadget care are video direct pe sistemul acesta. Avem Bluetooth Music, ceea ce v-am zis că dacă odată ești conectat cu acest telefon, da, poți foarte elegant să îți faci redarea muzicii prin acest dispozitiv și poți, dacă ai 50-100 de melodii aici, îi dai play și dai stop, next, reverse sau orice altceva. Ieșim. Calculator, nu ne interesează care info. Și de aici putem să selectăm foarte multe setup-uri, da? Ia să vedem. Așa. Car kit, nici nu știu ce e. Ah, da. Aici în cazul în care, dar nu vreau să umblu, da? Comunicarea de can este imperfectă, de aici putem să îi facem acest mod de aer condiționat, să se prezinte și toate cele. Nu vreau să umblu aici. Car settings, aici am vrut să vă arăt că în cazul în care nu vă merge partea de imagine în timpul mersului, de aici poți să dai handbrake, da? Tot multe setări aveți și de aici. Aveai video pip, poți să faci picture in picture, poți să faci mai multe variante. Așa. System info, nu ne interesează. Așa. Așa. Bun, hai să ieșim de peste tot și să vedem ce mai este. Iată Chrome-ul. Aici avem www.soundidentity.ro. Exact ce v-am zis eu, că dacă intrați și ne căutați aici, puteți să ne găsiți pe soundidentity.ro. Intrați aici în parte de shop, da? Și în cazul în care vreți să căutați acest aparat, ce e mai simplu, da? Ai 1464 de produse. Îi dai navigații, da? În curând o să dispară sub categorie că navigații dedicate, dar totuși la dedicate am pus 1300 și ceva ca să vă dea interes că sunt mult mai multe. Iată, mergem la Ford, da? Avem 80 de Forduri prezentate până acum. Așa, și odată să funcționeze căutarea, ia să vedem. Focus 2011-2018, vom avea nici mai puțin de 9 produse disponibile. Deci cea mai ieftină tabletă o avem de la 1200, iar cea mai top variantă o avem la, ca și cum o vedeți pe aceasta, la 2000, ops, site-ul meu, unde ești? Da? Așa. La, da, acum s-a blocat netul, nu tableta.
Așa, iată, care îl vedeți, este 2499 de RON aparat. Avem și varianta Tesla la 2800 de lei, depinde ce alegeți și ce doriți. Bun. În cazul în care doriți să găsiți alte produse, iată, de la 9 produse de acolo, apeși aici pe logo și dai un reset și se resetează tot și poți să cauți și alte produse. Bun, ieșim și de aici. Ia să vedem pagina următoare. Aici avem downloads, în cazul în care downloadezi ceva practic de pe net, poți să ai acces și să-l ștergi sau să-l copiezi pe un stick pentru orice altceva. Aici avem Easy Connection, ceea ce înseamnă că poți Android USB, Android Wi-Fi sau Android sau iPhone Wi-Fi să îi faci screen mirroring. Tot ce ai pe acest telefon să-l proiectezi direct pe această tabletă. Google, ok, iată, hai să vedem here-ul, da? Avem și o navigație here, deci practic ar fi a doua, nu în toate cazurile funcționează, dar hai să vedem dacă totuși avem posibilitatea de a porni sistemul here. Este un fel de go, tot așa în variantă offline, merge, rulează, este când necesită update și atunci nu se șterge. În acest caz se pare să se localizeze, se pare să fie perfect. Deci avem al doilea sistem de navigație aici, ok? Bun. Avem mai go-ul, următorul, instrucțiuni, Maps. Iată al treilea sistem de navigație, Google Maps-ul, da? Care și el odată localizat. Iată aici mi arată Audio Tuning Center. Pot să-i dau frumos și să-i fac Street View. Ia stai un pic, așa îți scriu aici, Audio Tuning Center, m-aș și găsit rapid. Este prima lui deschidere, deci un pic trebuie să-l așteptăm până își face toate alinierile, să zic așa. Ia să vedem, uite aici, îi dau pe Street View și încerc să îl, ia? Așa, să dispară această funcție și iată ce frumos mă duce el în strada mea. În cazul în care sunteți din Oradea, trebuie să știți că suntem Cosi cu Tudor Vladimirescu pe strada Undereru, intimul în spate la Butangas, iar cei care veniți, scrieți simplu un Waze, Sound Identity, da, iată Rero aici, scrieți Sound Identity sau Audio Tuning Center și Google Maps Waze-ul va duce direct la destinație, da, iată, exact aici. Ok! V-am arătat un pic și Street View ca să puteți avea un mic habar și de această variantă, că este existentă pe acest gadget. Avem Music și avem Phone, ceea ce am văzut. Așa, aici avem Play Store, de aici poți să-ți iei și să-ți actualizezi toate aplicațiile existente momentan. De aici am luat și Waze-ul, de aici am luat și Maps-ul, de aici am luat toate, în cazul care nu găsești Netflix-ul aici, îți voi da un hint. Da? Avem radio, avem Screen Off, iată dacă îi dau Screen Off, aici practic nu mă mai deranjează ecranul. Screen Saver, iată cu ceasul și cu data, suntem în 30 noiembrie. Așa, iată un alt settings, ba nu, așa, settings-ul normal. Așa, acum eu și filmez și mai dau pe lângă, deci nu are nicio problemă. Aha, comenzile de volan. Ele poate nu vi le-am prezentat, dar iată-le că sunt active acolo, uite sus cum merge volanul, da? Pardon, merge scrollul de la volum, da? Și iată că îl dau jos și uite că merge și acolo. Ok, deci de funcționat funcționează și ele. Iată dacă apăs o dată și pe partea de... Așa, de mai departe. Dar bine, trebuie să fiu pe Bluetooth sau trebuie să fiu pe radio ca să schimbe inclusiv și posturile de radio. Tollbox-ul, nu știu ce este, video. Ai, iată să vedem un pic aici... Nu am un pic. Așa, să punem un videoclip. I-am tăiat și inclusiv sunetul ca să nu avem conflicte. Iată ce bine merge. Aici îl zăpăcesc, îl derulez, îl fac să fie perfect funcțional. Nu are laguri, nu are nimica. Procesarea este superbă, deci merge exact cum trebuie să meargă. Culorile, nici nu am cuvinte să vă zic ce culori sunt aici, demențiale. Nici nu știu dacă apăs pe el, pot să reglez culori. Nu, din setup se poate regla inclusiv și culorile în caz că doriți. Bun, deci asta era partea de MP4 video.
Ok, hai să vedem ce mai avem aici. Al patrulea sistem de navigație, care este Waze-ul, da? Care știți bine, el este online, vă apără de tot ce înseamnă camere video fixe, mobile, unde stă o poliție, unde stă tot. Din 2-3 amenzi economisite, sunteți în profit cu acest aparat, fără nicio problemă. Trebuie să-i caut un pic în România, așa, să-i caut după aia permisiunile și după ce sunt permisiunile acordate, ea va și porni. Întotdeauna sistemul, iată, trebuie să-i dăm agreare. Așa. Alu acces, personalizare, puf, paf și iată ce frumos el se va localiza și ne va da toți Waze-ării din jur. Exact asta vă ziceam. El odată pornit, iată, de aici poți să-i dai tot ce înseamnă traffic, crash, gas, police, tot, drum închis, tot ce dorești, sau de aici dacă îi dai și vrei să ajungi la Sandu, bă, oare cum ajung la Sandu, nu știu. Ori scrie așa, ia să scriem așa, sound, da, spațiu, sound identity, da? Ia să scriem așa frumos, stai că n-am scris, S-O-U, Sound Identity. Ia, i-am dat Sound Identity și iată ce frumos te poate aduce expre la locația noastră. Aici ai și poze cu noi, cu tot. Da? Deci, exact ca și în Google Maps, suntem prezenți peste tot. Și pe Waze, și pe Google Maps, și pe tot. Bun? Bun. Acum, v-am prezentat toate, mai puțin partea de YouTube. Aici vă voi arăta care sunt rezoluțiile YouTube-ului și cum ne găsiți inclusiv și pe noi pe YouTube. Mai exact. Băgăm aici, scriem așa, Cars Trailer, da? Iată ce drăguț. Avem primul videoclip, care putem să și facem mare, putem să și dăm un pic de, iată, să-i facem comanda de, a. Hai să ducem de la început, ca să vă arăt un pic și rezoluția. Iată, rezoluția nu-i full. Sunt tablete la care pot să îl fac full, dar care îmi și permite această treabă. Dar iată că el nu-mi permite. Să ne gândim și la cei mici, în cazul în care achiziționăm o tabletă din asta. Luăm femeia și zicem, nu-i mami, punem la micuț desene animate și între timp ne motivăm și pe noi. Bun. Hai să trecem. Ia să vedem o altă rezoluție, da? Ia să vedem puțin mai în față. Iată, el este pe total full. Deci nu e pe rezoluție mică. Și asta e pe rezoluție mare, iată. Noi acum suntem pe partea de hotspot, da? Dar ce interesant că toate desenele astea sunt pe noapte. Da. Așa. Ok. Deci asta ar fi fost partea de desene animate pentru cei mici. În cazul în care vreți să ne căutați pe noi pe YouTube, foarte simplu, scrieți doar S-O-U-N-D, spațiu, identity. Da? Iată, intri frumos aici, găsești acest logo, îi dai subscribe și după ce ai dat subscribe, frumos, intri în canalul nostru. Aici avem așa, pagine de pornire, videoclipuri, playlisturi. Întotdeauna vă zic că dacă îi dați doar așa, puțin încet, da, nu vedeți foarte multe dintre ale noastre clipuri. Dacă îi dați pe videos, da, aici puteți să vedeți ultimele ale noastre clipuri expuse. Dacă îi dai aici pe playlisturi, aici iar poți să vezi. Îi mai dau o dată pe Created Playlist, asta vă tot zic în fiecare video. Așa că după playlist îi dai Created Playlist și se aliniază 01 Top Proiecte, 02 Sandu. Deci aici se vede 03 Max sau nu te uiți la 299, 05, 06, 07, da? Și de la 15 încolo începe așa, Alfa, Audi și hai să mergem până la Ford, care este Fordul 23, da?
Iată, aici mergem la Ford și putem să vedem mai multe tipuri de produse, printre care o să fie și acesta, printre care este și acela de dincolo, care vi l-am arătat, așa, deci puteți să vedeți variante și variante. Așa, acum, da, bun. Dacă doriți să căutați altceva, da, în playlist-uri, aici puteți găsi de la 0-1 la 0-10 tot felul de diversificități, adică încălziri în scaune, reparații electro, kituri tuning, CarPlay, iOS, Android Auto, pe Sync 3 puteți să faceți să ai androidizare directă, așa, sisteme de pornire din telefon, din telecomandă, din tot ce vrei, încălziri în scaune, alarme, tot ce dorești găsești aici în canalul nostru de YouTube, ok? Bun, acum hai să vă mai arăt încă o figurină drăguță. Deci dacă, de exemplu, vrem să facem aceste variante, că să facem split screen, da? Iată, pun YouTube-ul pe stânga și iată, pun, de exemplu, un video. Nu mă pic așa. Am scos un pic tonalitatea. Bun, după care, ia să-i dăm aici un videoclip. Și putem avea split screen cu videoclip și, de exemplu, mă uit la ceva de pe YouTube, da? Sau, de, așa nu prea s-ar merita, mai mult s-ar merita invers, adică să... Dai, nu, așa, voi face, așa, dar un pic că nu mai știu nici eu. Așa, ia să-i dau I go cu YouTube-ul, da? Deci pot să-i dau două funcționalități odată. Pot să am iGo-ul pe dreapta, YouTube-ul pe stânga. Sau pot să am, de exemplu, Waze-ul aici cu YouTube-ul, cu YouTube-ul aici. Sau iGo-ul aici cu Waze-ul aici. Toate felurile de combinații le putem realiza foarte simplu. Vreau să fac iGo-ul mare, îl fac frumos mare, fără niciun da și poate. Da? Vreau să-l fac pe iGo, să-l pun în dreapta, în stânga, pardon. Iată, îl pun dacă vreau aici sau îl pun dacă vreau aici. Așa, dar nu pe el vreau, așa, cum v-am zis, iGo-ul aici, și, ia să vedem, iată, Google Maps-ul aici, da? Deci putem face orice combinație dorită de noi, fără nicio problemă, ok? Acest aparat, v-am zis clar că este ceva super wow, este ceva de top, de vis. Pentru cei care îl doriți, nu ezitați să ne contactați. Ne găsiți foarte mult pe www.soundidentity.ro, unde puteți avea diverse variante. Unde v-am zis, în partea stângă, intrați în shop. De acolo vă selectați după aia categorie navigații, după aia subcategorie navigații dedicate, după aia găsiți marca Ford și după aia care varianta de Ford o doriți. Ne mai găsiți foarte mult pe Facebook. Sound Vancea, Sound Identity Hifi Oradea, încălzire în scaune Oradea sau Max House Dealer Oradea autorizat, cât și pe Instagram, Sound Hifi, Sound Identity, Max House Oradea, ne găsiți foarte mult. Dar cel mai detaliat și în variantele originale, când a venit cu aparatul OM original și puteți să-l vedeți live, nu din poze și din povești, ci puteți să vedeți și inclusiv funcționalitatea lui, ne găsiți pe canalul nostru de YouTube, Sound Identity, unde dacă intrați, vă abonați, intrați în playlist-uri, apeși pe playlist-uri create cum v-am arătat și după aia poți foarte frumos să te duci în jos la 23, parcă era Ford-ul și poți să vezi toate variantele de Ford existente. Ok? Eu am fost Sandu, mulțumesc că ați urmărit acest clip. Dacă v-a plăcut, rămâneți cu noi, abonați-vă și veți vedea întotdeauna cele mai noi variante și tipuri de produse. Suntem finalul anului 2020. Acesta este un produs top 2020. Ultimul răcnet nu va fi mai nou ca el. Sperăm, poate în 2021 vă arăt alte variante. Mulțumesc, eu am fost Andu. La revedere!